Salutare, eu sunt Ramona. Eu sunt Micu. La recomandarea mai multor persoane, astăzi vom vorbi despre cartea mare Tranquilitatis. Mă așteptam ca această carte să aibă mai multă acțiune, mai mult pericol, mai ales după ce am citit prologul, care sună așa. Îmi detest mâna stângă, detest să o privesc. O detest când îmi șovăie și tremură și mi-amintește că identitatea mea s-a dus. Dar o privesc, chiar și așa, pentru că, totodată, îmi amintește și că o să-l găsesc pe cel care mi-a luat totul. O să-l omor pe băiatul care m-a omorât, iar când o să-l omor, o să o fac cu mâna mea stângă. Eu mă așteptam să fie o carte filozofică, oarecum, dar, într-adevăr, pe de-o parte trebuia să aibă și mai multă acțiune. S-a făcut foarte multă reclamă cărții și mă așteptam la ceva mult mai bun. Am citit-o după ce citisem deja 2 romane de dragoste, și anume Chimie perfectă și Fericirea începe astăzi, iar nivelul glicemiei mele era periculos de ridicat de la atâtea dulcegării. Totuși, trebuie să admit că e o carte deosebită. Da, numai că nu este un fel de romantism clasic, pentru că personajul principal are o diferență uriașă spre deosebire de alte personaje ale altor cărți. Ea nu vorbește. Unul dintre motivele pentru care a ales să nu vorbească este că, într-un fel, nu vrea să-și mai amintească ceea ce s-a întâmplat. Dar cum nu se poate asta, atunci nu vorbește. Iar al doilea motiv ar fi că vrea să fie singura care îl cunoaște pe băiatul care a schimbat viața. Nu vrea să mai afle nimeni altcineva despre el. Ea se preface că nu-și mai amintește absolut nimic din acea zi nefastă și că este mult prea traumatizată pentru a vorbi. Într-adevăr, trauma este acolo, însă tăcerea ei este deliberată. În schimb, Nastia gândește foarte mult și se gândește foarte mult la evenimentul care a schimbat-o și care a distrus o parte din trupul ei și o parte din sufletul ei. Atât Nastia cât și Josh au trecut prin evenimente traumatizante, iar asta reușește să-i unească într-un fel. Circumstanțele în care se petrece acțiunea mă duc cu gândul la un fanfic care era foarte popular în urmă cu câțiva ani pe internet și care se numea Wide Awake. Nastia și Josh vor să creeze o viață nouă împreună, dar trecutul îi bântuie și îi bântuie din ce în ce mai tare. Cartea este foarte bine scrisă, am constatat că unele elemente de la început se leagă foarte bine cu altele de la mijloc sau de la final. Spre exemplu, atunci când Josh povestește despre bunicul lui, care a fost în pragul morții și a văzut ceva. Nastia a fost și ea aproape de moarte și a văzut și ea ceva atunci. Vom afla la final ce a văzut. Cu toate că nu este o acțiune pe care să aibă foarte multe mișcări, să fie ceva dinamic, cartea este bine structurată și, da, elementele sunt foarte bine gândite. Fiecare detaliu al cărții este foarte bine gândit. Aș recomanda-o atât celor care au trecut sau au impresia că au trecut prin evenimente neplăcute, cât și celor care au avut o viață liniștită, ca să înțeleagă ce înseamnă să trăiești în permanență cu fantoma trecutului suflându-ți mereu în ceafă. Este o carte care îți dă șansa să te regăsești în momentele de introspecție ale personajelor, pentru că sunt foarte reale și au un corespondent direct în realitate. Cam asta a fost, sperăm că v-a plăcut, le mulțumim celor care ne-au recomandat cartea și așteptăm și alte recomandări. Pa! Pa!